Vă salut, dragi prieteni! Vreau să vă prezint nuclee, două tipuri de nuclee pe care le folosesc. Acesta este un nucleu cu 3 compartimente. Se vede unul în față, unul pe laterala albastru și o intrare pe laterala cu galben. Să încercăm să ridicăm și capacul. Aici se văd capacele de la hrănitoare. E prevăzut un orificiu pentru aerisire și sită. Nu știu cât de bine se vede. Acesta este un hrănitor pentru un compartiment. Da. Și aici, în compartiment, avem rame care se împerechează. Acestea, două rame face una întreagă. Încercăm să le și îmbinăm. E cam greu, dar în sfârșit. Așa. Aici avem iar alt compartiment și încă unul în partea cealaltă. Deci se pot împerechea 3 mătcuțe odată. Acum vreau să vă prezint celălalt micronucleu. Are o ieșire într-un capăt și în celălalt capăt încă o ieșire. Prevăzute cu un șiber. Așa. Acum ridicăm capacul. Două compartimente. Capacul odișor, mai bine zis, cu sită. Hrănitorul este realizat în peretele frontal cu un orificiu de pătrundere a albinelor, se vede fanta, și 4 sau 5 rame micuțe. Este prevăzut un fund cu aerisire. Nu știu dacă se vede. Da? Aerisire. Și în acesta se poate foarte frumos împerechea 2 mătcuțe. Este realizat din resturi de materiale rămase de la confecționarea stupilor. Vă salut!